Bună dimineața! Vă salut pe toți din Doha, Qatar, Doha International Airport. Iar astăzi este o zi pe care o așteptam, un vlog pe care așteptam de atât de mult timp să-l fac. So excited! Astăzi zbor pentru prima oară cu Q-Suite-ul de la Qatar, faimosul, cel mai premiat și awarded business class din lume. Un business class pe care Qatar l-a făcut mai accesibil în ultimii ani, dar înainte a fost destul de controversat pentru că ce face Qatarul de obicei este să schimbe avioanele foarte des, gen last minute între ele, și de multe ori poate se întâmple să rezervi un Q-Suite, un produs Q-Suite și după asta ai postul. Hai! Ce ziceam e că de multe ori poți să rezervi produsul ăsta și după last minute să-ți schimbi avionul cu unul dintre produsele vechi, dar acum Q-Suite-ul a devenit un produs destul de standard, a zice, pe cam majoritatea, de fapt, rutelor principale ale lui Qatar. I've been waiting for this. Sunt foarte excited, nu știu, abia aștept. Dar acum, pentru că suntem și în aeroportul meu preferat din lume, cu airline-ul meu preferat din lume, merg în orașul meu preferat din lume, că destinația este Londra astăzi. Ce zi frumoasă! Ce frumos bate lumina la ora 6 dimineața. Never realized că am foarte multe chestii despre care pot să fiu recunoscător astăzi. Am impresia că am văzut aeroportul ăsta mai mult decât mi-am văzut familia și prietenii în ultimele luni, which is interesting. Dar, anyway, da, wow, tocmai mi-am dat seama câte lucruri frumoase se întâmplă în ziua aceasta. Iar acum, înainte de zbor, mergem la lounge, care și el la rândul lui evident că a fost premiat. Pe lângă, ok, Qatar, că este best airline in the world, ăsta este best airport in the world. Se bate cu Singapore și airline-ul și aeroportul, un an e unul, un an e altul de multe ori, dar business lounge-ul acesta rămâne votat ca the best business lounge in the world, așa că abia aștept să vedem care este treaba pe acolo. Let's freaking go! Also, airport fit goes stupid. I'm saying. Primul zbor din Dubai spre Doha s-a desfășurat cu câteva ore înainte, la ora 5 AM, care nu a durat mai mult de 35-40 de minute. Pe acest zbor am avut vechea cabină business class Qatar, care a devenit cumva business classul temut de cei care sper să prindă un Q-Suite fără o schimbare de ultim minut al avionului. Micul dejun a fost ok, nimic se dea chiar pe spate, mai ales fiindcă tot ce voiam era să mă uit la filmul meu extrem de funny și să ajung cât mai repede în Doha, unde începe adevărata distracție. Thank you. That's alright, okay. Cool. Alright, thanks. O chestie asta foarte interesantă care e gen a lounge within a lounge. Then there's a LV lounge within the business lounge. It's pretty funky. Acum că mi se făcuse cu adevărat foame, hai să explorăm puțin opțiunile de mâncare în cel mai premiat business lounge din lume. Pe lângă opțiunile de la buffet, există și un service întreg à la carte, unde poți alege dintr-o varietate uriașă, de la mic dejun, salad bar, sushi și multe altele. Deci astăzi va fi o zi de mâncat în continuu și am o cină diseară în Londra. Mi-e groază când mă gândesc cât de puțin foame o să-mi fie. Toată această experiență va fi o experiență în principiu culinară, mai ales că la Q-Suite, la zborurile long haul, ai on-demand dining, ceea ce înseamnă că poți comanzi ce vrei tu nelimitat când vrei. Când vrei tu și toate chestiile, adică de la caviar, la paste, la burger, la... I'm so excited! Și da, acum tocmai terminat porția 1 de mâncare la lounge și mi-am comandat ceva, dar low-key regret un pic. De ok, asta e, am zborul în 2 ore, până atunci o să facă foame din nou. Part 2. Ok, deci Qatar anul ăsta a fost într-adevăr votat în continuare best airline in the world. Nu știu de ce aveam impresia că pe 2025 ieșise Singapore Airlines, numai că nu, pentru că ultimul ranking a fost făcut în 2024. Așa că nu era nicio informație nouă față de ce știam înainte. Și da, produsul Q-Suite, cel mai premiat produs business class din lume. Cine mă știe pe mine știe că cea mai mare pasiune a mea sunt avioanele și companiile aeriene. Așa că
să am privilegiul să zbor în Q-Suite astăzi este, și fără să fi schimbat for once avionul, este amazing și abia aștept. Lounge-ul cam asta este. Mi se pare chestia cu lounge-ul LV e nice, dar adică putea să ieși în afara acestui lounge, că e plătit. Adică lumea oricum merge cum ai, nu știu, și Fendi Cafe și Ralph Lauren Cafe și așa mai departe, mă uit în jurul meu. Așa putea să fie și ăla leve, sincer. Și mai au aici două chestii, au o sală și au un spa cu piscină. Un alt vlog pentru o altă zi, cum mai am cam o oră până mă îmbarc, așa că n-aș fi avut timp oricum, zic eu. Odată ce ajung pe avion, decolăm cam 7 ore jumate am zburat, not too bad, mai puțin, chiar 7 ore, cred. Din păcate, aș fi vrut să fie, Doamne, ce mi-ar plăcut acum să merg, nu știu, în Sydney, în whatever, în Noua Zeelandă și să știu că am 16 ore de zbor în fața mea, dar e ok, ne mulțumim astăzi cu ce avem, deja nu pot să mă plâng, v-am zis, aeroportul meu preferat, airline-ul meu preferat, orașul meu preferat. Life's not too bad, right? Life is not too bad. Ar trebui să-mi amintesc mie însumi chestia asta mai des, poate. Time to go! Aștept. Mai am jumătate oră până mă îmbarc. Să fac o mică plimbare în loc să iau trenul care mă duce la poartă, o să merg. Și să ajung la avion fix când este timpul să mă îmbarc. Acum vă prezint suite-ul meu pentru următoarele 7 ore, locul 3K. Dar înainte să-l analizăm mai îndeaproape, haideți să ne uităm la ce amenities au sosit în kitul oferit de Qatar. Am primit un kit de la Diptyque care avea o selecție decentă de produse, de la șosete și mască de ochi și, evident, niște promo, la o mulțime de produse branded Diptyque, tip moisturizer, lip balm, alte câteva creme și, evident, parfum. Chiar când voiam să ne uităm împreună prin meniu, a sosit cineva din echipaj cu sucul meu preferat din lume, faimosul Lemon Mint, oferit de Qatar. Now, if you know, you know. Acesta a fost urmat de cafea și curmale, snack-ul preferat oricărei persoane care stă în Orientul Mijlociu. Și deodată am început să ne mișcăm spre pistă, urmat de cel mai satisfying sunet pentru orice iubitor de aviație. Ok, acum că am decolat și putem să stăm de vorbă. Holy shit! Wow! Nu mă mai întorc niciodată la economy, îmi pare rău, asta a fost pentru mine, se termină aici. Aici vreau să fiu, aici vreau să aparțin pentru restul vieții mele. Doi dintre prietenii mei cei mai buni, Alex, Teo, dacă vă uitați la video ăsta, mereu fac mișto de ei că mereu când pleacă prin Asia și pe undeva fac escală numai în Doha și nu vin niciodată la mine în Dubai. Guys, if you were watching this, vă înțeleg perfect de ce îmi retrag cuvintele, deci e ok. Tocmai ce mi-am luat comanda și o să ne uităm un pic prin meniu, mi-am comandat la micul dejun un acai bowl, pentru că am băgat deja foarte mult în lounge, oricât de bine arată,
mi-e greu să mai pot să mănânc acum în continuare. Și după la prânz mi-am comandat caviar și după niște Wagyu burgers, dar pot să schimb pentru un curry, un green curry, să vedem. Ce m-a impresionat extrem de tare până acum este conexiunea la internet. Am fost pe foarte multe zboruri unde m-am conectat la internet, dar Qatar este, cred, dacă nu mă înșel, singurul airline care folosește Starlink și care oferă conexiune gen ultra rapidă, 5G, în continuu all throughout the flight și tocmai am vorbit cu ai mei, gen eram pe FaceTime cu ei, am sunat și vă jur că se vedea mai bine decât când se vede când, nu știu, ești pe pământ uneori. Deci, da, crazy. Da, enjoying my life. Hai să vedem ce va avea acest Azaibol de spus. Acest acai bowl care arată foarte bine și încă o mimosa. It's not gonna end well. Spunem despre Bagdadului în momentul ăsta. That's cool. Acai bowl s-a mâncat mult prea mult deja, așa că trebuie să mă țin un pic, să mă mențin pentru prânz. Și acești croissants. Let's see. Yes. That's what I'm talking about. Evident s-a făcut foarte întuneric peste tot, că toată lumea doarme. Și patul meu este făcut. Noapte bună! See you later! Da, somnul meu nu a durat prea mult. Aperol on a flight. Sunt foarte puține airline-uri, by the way, care servesc Aperol. Ida Airways este unul dintre noile companii care face chestia asta și în rest ai Emirates, Qatar. După că nu e o băutură foarte populară pe avion. Dar binevenită. O altă chestie, în primul rând, funny. Tocmai mă uit la București din ce zburăm deasupra orașului meu de copilărie. O altă chestie funny sau cool, mă rog, la experiența asta este faptul că layout-urile la Q-Suite aici sunt diferite, toate scaunele aproape între ele sunt diferite. Eu în momentul ăsta am aflat pe locul 3K, care este un loc la geam, dar locurile la geam au două tipuri, ca să zic așa, două layout-uri. Ăsta în care patul e lângă fereastră, dar practic merg cu spatele când stau așezat. Deci toate cu numerele impare sunt așa și după există cele cu numerele pare, unde mergi cu fața, dar practic scaunul tău nu este fix lângă geam, scaunul tău o să aibă toate treburile astea, în schimb este mult mai aproape de ușă și îți dă puțin privacy, deci am preferat să zbor cu spatele. Sincer, chiar voiam și inițial nu mai aveam niciun loc așa și am fost cam trist și după cu o zi înainte, adică ieri, am văzut că s-a eliberat unul, nu știu ce s-a întâmplat și l-am luat imediat cum l-am văzut. Deja interesant și după cele din mijloc poți să ai două scaune unul lângă altul care peretele dintre ele coboară și poți face ca un king size bed, ca să-i spun așa, mă rog, un double bed. Și după există și acest lucru care se cheamă The Quad și în The Quad ai 4 scaune care se uită față în față, 2 cu 2. Low-key mă face să mă gândesc la Charlie and the Chocolate Factory și la bunicii lui Charlie, cum stăteau toți 4 în 4 uitându-se unii la alții. Ăla e vibe. A revenit timpul să mâncăm. Și avem aici un minunat caviar cu această bucățică de somon afumat, evident, blinis
și cream cheese. Haideți să mâncăm, poftă bună! Caviarul a fost excelent, deși poate mi s-a părut un pic că balansul între caviar, blăniz și somon să fie puțin cam inexistent. Credeți oare că sunt singura persoană care și-a luat burger pe acest zbor? Poate nu totuși, mai sunt și copii aici. Așa că cred că nu. Dar probabil că printre singurele. Și arată bine, sunt foarte puțini cartofi. What's the point? Dar mă rog, în fine. Da, looking good. Hai să vedem. I wasn't familiar with your burger game, Qatar Airways. 8.5 out of 10. Singura chestie care nu-mi place e că acest bun este foarte gros, ăsta de sus. În rest, minunat, wagyu e excelent. Ratio perfect de salată cu brânză versus carne. Awesome. Awesome. Toasted bun, soup. Nice. Good job! Acum că am avut timp să filmez și meniul, acestea erau și celelalte opțiuni din care am avut de ales. Bineînțeles că nu am putut să mă opresc doar la burger, așa că am optat după și pentru un cheese platter, mirat totuși de faptul că nu a fost marcat ca și desert, iar lista de deserturi era una complet separată. Acum, evident că nimic nu se compară cu un adevărat platou, precum cele cu care am fost obișnuit în animei de facultate, dar această variantă mini a conținut câteva bucăți de brie, gorgonzola și comté. În timp ce mă bucuram de acest platou, pe care l-am cerut special mai târziu față de restul felurilor ca să pot să mai mănânc ceva, am auzit anunțul de care mă temeam încă de la începutul zborului. It's a mild summer's day today with a temperature of 60 degrees Celsius. On behalf of the crew, wish you all a very pleasant stay in London or a smooth onward journey. Acum, evident că orice aterizare după un zbor ca acesta este un moment trist, dar măcar a fost ameliorat de view-ul meu preferat din lume, de care nu mă mai satur niciodată și care mă face să stau pe partea dreaptă a avionului de fiecare dată când zbor la Heathrow. Again, if you know, you know. Cu stomacul plin și o cină de înfruntat peste câteva ore, mă bucur să mă aflu în orașul care este o a doua casă pentru mine și să declar această călătorie un mare, mare succes. Deci, pot spune că s-a meritat experiența Q-Suite? Ei bine, având în vedere că nu plănuiesc să mai calc în economy anytime soon, cred că putem să ne răspundem de unii singuri la această întrebare. Toate așteptările mele pentru acest zbor au fost întrecute de la service, mâncare, confort, Wi-Fi. Acesta a fost genuinely cel mai bun zbor din ultimii mulți ani pe care l-am avut. Am avut noroc ca pentru acest zbor în particular să prind un preț foarte bun, care a fost achitat cu 45.000 de puncte Avios plus 250 de euro. Comparativ, un zbor de genul costă de obicei oriunde între 60 și 70.000 de Avios, așa că, în concluzie, atunci când Qatar Airways te sună cu ofertă, răspunzi urgent și nu te gândești de două ori. Ca de obicei, mulțumesc mult pentru vizionare, iar noi ne vedem în vlogul următor. See ya! Guys, hello. I'm like this really cool Chinese guy, and the Romanian is currently in London. I'm hosting his stay for his phone snatch for the next 3 days. God help me. Yeah, I'm actually filming. Like, this is my first communist vlog.